În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Nu mai plângeți că n-a murit, ci doarme. Iubiți credincioși, iată-ne într-o frumoasă și darnică zi de toamnă, într-o duminică dublată și de o sărbătoare, și anume prăznuirea Sfântului Dimitrie cel Nou din Basarabi, ocrutitorul Bucureștilor, în duminica a 24 după Rusalii, o duminică în care Sfinții Părinți ne-au rânduit așa ca unor oameni gospodari care s-au străduit să semene, să secere, să culeagă, să adune. Toamna, când spune poporul român că se numără bobocii, ne-au rânduit a trage o linie și a ne prezenta ce înseamnă moartea. Cred că este subiectul despre care Sfinții Părinți ne-au trimis mai multe ocazii să vorbim, dar nu numai să vorbim, ci să trăim. Am mai spus și altădată, moartea este una dintre puținele noastre certitudini. Chiar spuneam de ună zi că moartea și fiscul sunt cele două elemente de care nu scapă nimeni. Aviz amatorilor să nu vă puneți cu așa ceva. E bine, dacă moartea este certitudinea numărul unu a omenirii, totuși de ce fugim de ea, de ce o amânăm și de ce nu o înțelegem? Părintele Asinie zicea că trebuie să înțelegem viața ca să acceptăm moartea și să înțelegem moartea ca să acceptăm viața. În Sfintele Evangheliei ni se istorisesc trei învieri din morți. Dacă o luăm cronologic, de la momentul la care s-a instalat moartea și până la înviere, săvârșită de Mântuitorul, prima ar fi învierea fiicei lui Iair, care doar ce murise și Mântuitorul a intrat în casă și a înviat-o. De altminteri și tema Evangheliei de astăzi. A doua, întâlnim pe Mântuitorul în drum spre Nain și cortegiul conducea spre groapă pe singurul fiu al unei mame care era văduvă. Iar distanța cea mare de la moarte până la înviere este săvârșită de Lazar, care a fost înviat a patra zi din morți. Înseamnă că Mântuitorul ne arată ceva deosebit despre moarte. Întotdeauna șterge lacrimile celor care, de altminteri, în mod firesc le varsă și ne prezintă firescul lucrurilor. Bine, bine, da, ce e firesc atunci când plecăm așa într-o direcție quasi necunoscută? Am auzit foarte multă lume argumentând chipurile foarte bine documentat. Zice, dar nimeni nu s-a întors de acolo să ne spună. Ba, s-a întors. S-a întors Mântuitorul. Noi de asta ne-am adunat aici. Dacă Mântuitorul nu s-ar fi întors din morți, noi nu aveam ce căuta aici. Probabil că am fi făcut vreo spirală acum. Probabil că am fi luat poziții de flori cunoscute, exotice, lotus, de exemplu. Dar nu am fi fost într-o biserică în care, duminică de duminică, să ne aducem aminte de și să trăim învierea Mântuitorului. Și spuneam că nu degeaba Mântuitorul ne transmite astăzi un mesaj. Și printre ceea ce s-a întâmplat astăzi, învierea fiicei lui Iair ne spune ceva. Și ne spune ceva prin faptul că fiica lui Iair, după ce a înviat, va mai fi murit încă o dată. Pentru că n-am auzit să mai trăiască. După cum nici despre Lazar n-am auzit că mai trăiește și nici fiul văduvei din Nain nu mai trăiesc. Așadar, Mântuitorul vorbește despre firescul din noi. Prin firesc înțelegând inclusiv moartea. Dar nu ne vorbește despre o moarte trupească desăvârșită, ci ne vorbește despre moartea noastră spirituală. De altminteri, poporul român are o vorbă foarte înțeleaptă și spune că durerea unui părinte este mai mare să-și vadă copilul trăind prost decât să-l vadă murind. E adevărat că e dur, dar este adevărat.
Este adevărat pentru că decât să-l vezi pe un copil de-al tău că trăiește prost, adică nu are nicio normă, pe românește n-are niciun Dumnezeu, mai bine toată viața rămâi să îți jelești tu propriul necaz. Dar nu despre jelanie este vorba în predica de astăzi. Iată ce ne spune Sfântul Evanghelist Luca. Într-una din zile, mergând Iisus prin cetate, este abordat de Iair. Iair, mai marele sinagogii, care îl invită în casa sa, spunând că trebuie să vină pentru că fiica lui, singura fiica lui de 12 ani, este pe moarte. Și Mântuitorul îi promite că merge și, înaintând prin mulțime, îl îmbulzeau mulțimile. Și la un moment dat se oprește și se întoarce și întreabă: cine este cel care s-a atins de mine? Și frumos spune Sfântul Evanghelist Luca: și pentru că toți tăgăduiau, acum știți vorba aia, ăla eu, Petru a luat cuvântul și a zis: învățătorule, neștiind cum să abordeze subiectul, mulțimile te împresoară și tu întrebi cine s-a atins de mine? Adică era un lucru foarte, foarte firesc ca cineva să fie atins. Dar atunci Mântuitorul s-a explicitat și a spus: nu, am simțit ieșind o putere din mine. Și atunci, o femeie de 18 ani, care avea curgere de sânge, văzând că a fost vădită fapta ei, a recunoscut în fața mulțimii și a Mântuitorului că ea este cea care s-a atins și că s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Și atunci Mântuitorul a spus: îndrăznește, fiică, credința ta te-a mântuit, mergi în pace. Între timp, din casa lui Iair a venit un slujitor și l-a tras deoparte pe Iair și a zis: nu mai supăra pe învățătorul, căci fiica ta a murit. Și când se plece, Mântuitorul a spus: nu plângeți, căci n-a murit, ci doarme. Și apropiindu-se de casă, a lăsat să intre în ea numai pe Petru, pe Iacob, pe Ioan, pe Iair și pe mama copilei. Și, întinzând mâna, a atins pe fiica, despre care toți știau că este moartă, și a spus: copilă, ție îți spun, trezește-te. Și s-a trezit. Și a poruncit să-i se dea de mâncare. Iubiți credincioși, iată în puține cuvinte ceea ce se va fi întâmplat într-o zi ca aceasta, în cetate, acolo unde Iair deja deznădăjduia și într-o zi în care Mântuitorul ne învață că peste ani trebuie să înțelegem ceva. Nu moartea este cel mai grozav lucru, ci viața este cel mai grozav lucru. Cum trăim este cel mai grozav lucru, nu cum murim. Pentru că, v-am mai spus și altă dată, nimeni nu îmbătrânește altfel decât a trăit. Înseamnă că ne pregătim pas cu pas sfârșitul și îmbătrânirea, dar asta nu trebuie să ne facă să fim posomorâți. Așa cum zice Sfântul Apostol Pavel, pe cei pe care frica morții îi ține în robie toată viața. Nu frica morții trebuie să fie cu noi, ci curajul de a trăi. Ca să trăiești, îți trebuie un curaj foarte mare. Îmi aduc aminte, în 1998, bunica mea, de 86 de ani, din partea mamei, era pe moarte și spunea celor din jur, zice: n-am crezut că mai ușor să trăiești decât să trăiești este să mori. Foarte greu se moare. Dar am învățat din ceea ce ne-a spus că datoria, de fapt, era de a trăi și de asta se cam încurcau puțin comenzile. Și ea credea că este ușor să trăiască mai ușor decât să moară. Dar ne învăța, printre altele, că trebuie să fim atenți că viața este de trăit fiecare secundă. Cred că fiecare dintre noi își aduce aminte despre cât un concurs. Fiecare dintre noi am dat cât un examen și
Parcă văd pe la jumătatea timpului venea câte un profesor și desena pe tablă un întreg, îl tăia în două și hașura. Zice, gata, jumătate. Și începeam să intrăm în panică. După care jumătatea care a rămas, peste încă o bucată de timp, iar o tăia, iar o hașura, mai e un sfert din timp. E, când începea să hașureze ultimile 5 minute, nu mai puteai să mai scrii nimic, nici să mai citești ce ai scris. A, să mai întâmpla, să mai faci câte o greșeală, să crezi că ai greșit și să revii și să tai și așa mai departe. Și când începea ultimul minut, era problemă mare. Ultimile secunde erau, bineînțeles, numărate. Și când începea numărătoarea inversă, stăteam și mă gândeam, și atunci vă spun dumneavoastră încă o dată, de ce nu numărăm primele secunde dintr-un examen, primele secunde dintr-un concurs, primele secunde din viață și le numărăm pe ultimile? Vă mai aduceți aminte că v-am mai spus, Părintele Arsenie, zicea, tată, în viața mea am stat la picioarele și la căpătâiul multor muribunzi, toți dintre ei vreau să mai trăiască o zi. Bă, frate, ce-or vrea să mai facă într-o zi dacă toată viața au trăit într-un fel sau într-altul? Așa este. Și este firesc. Omul se agață întotdeauna de ultima șansă, irosind însă primele șanse. Mesajul Mântuitorului de astăzi este de a nu irosi primele șanse, nu ultimile. Ultimile, e clar că nu ne mai aparțin nouă. Le împărțim cu doctorii, vedeți, 12 ani. A împărțit averea ei, biata femeie, cu curgere de sânge și ne spune Sfântul Evanghelist Luca și niciunul dintre ei nu a putut să o vindece. Asta înseamnă ultima parte. Dar Mântuitorul ne-a redat, ca să spun așa, ne-a resetat și ne trimite iarăși la primele secunde de viață. Vă imaginați că pentru Iair, după ce i s-a dăruit viață fiicei lui, Iair a luat-o de la început și bucuria lui a început să fie una reală, pentru că noi nu ne dăm seama când avem copiii mici să ne bucurăm când sunt mici. Nu, noi amânăm și ne gândim, lasă să învețe să vorbească, să mă înțeleg cu el, de unde? Când a început să vorbească, s-a încheiat dialogul. Mai vorbește el cu noi. Degeaba încercăm noi să vorbim cu el. Amânăm, lasă să se ducă la școală. Păi când se duce la școală, numai al tău, e al școlii. Adică școala e cu teme, școala îți face un copil posomorât. Știm foarte bine cum arată copiii în vacanță și cum arată când începe școala. De ce să amânăm? Trebuie să trăim momentul. A trăi momentul nu ne duce cu gândul la filosoficul Carpe Diem, vezi, Doamne, trăiește clipa, că după aia, nu. Să trăim bucuria. Nu ziua. Bucuria. Unul, că am copil, sau am nepot, sau am soție, sau am casă. Bucuria noastră. De ce atunci când începe să se șubrezească ceva, să începem să avem trăirea aceea, părerea de rău, bă, dar nu mai așa cum e. Știți, de la o anumită vârstă, se spune că dacă nu te doare nimic când te trezești dimineața, înseamnă că nu mai ești. Dar de ce să nu ne bucurăm acum când nu ne doare mai nimic? De ce să nu ne bucurăm la 50, la 60 de ani când ne dor puține? A, vreți să ne aducem aminte la 80 de ani dacă ne dă Dumnezeu? Bă, ce bine era pe la 60 de ani! Mă durea așa, pe aici, pe aici, dar oricum era mai bine. De ce să nu ne bucurăm acum? Acum trebuie să ne bucurăm de momentul pe care astăzi ni-l învață Dumnezeu. Dumnezeu astăzi ne învață firescul. Dă ceasul înapoi. 12 ani de zile din viața unei fetițe, Mântuitorul l-a dat înapoi. Păi ce înseamnă altceva de învierea decât naștere? A născut-o din nou. Bucurie părinților și bucurie pentru noi să trăim ca și când am fi înviat. Imaginați-vă că măcar astăzi, până în seară, mergând spre casă, să vă gândiți că ați fost morți și v-a înviat Mântuitorul odată cu fiica lui Iair. Putem să facem exercițiul acesta. Și atunci uitați-vă în jur și veți privi cu alți ochi răutatea vecinului, reaua intenția șefului, ochiul rău al vecinului sau al colegului. Deja veți vedea
cu o altă perspectivă. Ia uite-mă că trăiesc. Pentru că noi, v-am spus, nu trăim. Noi vegetăm așa și din când în când se mai trage câte o linie, se mai hașurează câte ceva. Bă, tata, ai făcut 50 de ani, vezi că ai trecut de mult de jumătate. Și atunci intrăm în panică. Nu, dar dacă trăim fiecare zi frumos, mai trebuie să cineva să ne hașureze? E, mai trebuie câteodată ca să ne trezească. Dar astăzi vreau să vă dau un mesaj pe care Mântuitorul ni-l prezintă. Firescul lucrurilor, pe care noi nu-l mai vedem. Noi credem că ne îndreptăm spre ceva. Și Mântuitorul astăzi ne spune că nu spre ținta pe care ne-am format-o noi trebuie să mergem, ci să mergem în noi înșine. Să nu ne mai comparăm cu alții, să nu mai facem un caz din ce ne doare sau ce nu ne doare și să nu ne mai îngrijorăm noi de ce vecinul ascultă muzica mai tare sau mai încet, de ce și-a luat tobe noi și niște bași care trec pe sub pământ până la tine, la etajul 10. Nu asta trebuie să ne deranjeze. Trebuie să ne întrebăm, suntem sau nu pregătiți să o luăm de la zero? Imaginați-vă că primiți o nouă viață, dar o viață în care nu mai aveți nimic. Așa e că dacă ați fi spre sfârșitul ei, ați accepta-o? Cu siguranță. Nu trebuie să ne amăgim. Dumnezeu ne vrea așa în fiecare zi. Ne vrea să trăim, dar să trăim cu folos, să nu trăim degeaba. De aceea, măcar astăzi, în drum spre casele noastre, luându-l și pe Sfântul Dimitrie din Basarabi, chezășie a gândului nostru, să spunem, Doamne, mulțumesc că m-ai înviat. Imaginați-vă că Sfântul Dimitrie, trăitor prin secolul 12-13, după ce a fost descoperit și moaștele au început să fie cinstite, trăiește din nou. Iată că Dumnezeu a aranjat astfel încât să avem și exemple de șansa unei noi vieți. Și astăzi ne-o spune pe șleau, nu mai plângeți pentru că n-a murit, ci doarme. E vorba de conștiința noastră. E vorba de starea noastră de virtute sau de păcătoșenie. E vorba de noi. Dumnezeu astăzi ne înviază. Dacă noi credem într-adevăr, plecăm acasă așa cum a plecat femeia gârbovă. Credința ta te-a mântuit, mergi în pace. Dar trebuie să și recunoaștem că ne-a mântuit credința. Atât ne cere Dumnezeu ca să ne dea vestea cea bună. Nu mai plângeți, căci n-a murit, ci doarme. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu. Mulțumesc.